Bună seara și bine v-am găsit la o nouă ediție a Made in UMFST. Universitatea de Medicină, Farmacie, Științe și Tehnologie George Emil Palade din Târgu Mureș a câștigat anul acesta, în cadrul unei competiții naționale, 6 noi proiecte finanțate de Ministerul Educației Naționale din Fondul de Dezvoltare Instituțională destinat universităților de stat, FDI 2020. În emisiunea de astăzi vom discuta despre proiectul intitulat Junior Researcher Academy, alături de conferențiar dr. Olaf Peter, prorector Cercetare Științifică și Inovare, UMFST, și profesor dr. Mornal Karin, șeful Clinicii de Chirurgie 1, SCJ-ul Târgu Mureș. Bună seara, domnilor doctor! Mulțumim că sunteți astăzi alături de noi. Bună seara! Mulțumim pentru invitație! Pentru a începe emisiunea cu o notă introductivă, spuneți-ne, dacă vă rugăm, ce reprezintă proiectul Junior Researcher Academy? Junior Researcher Academy, pe scurt, reprezintă un mecanism instituțional, chiar o structură instituțională, care își dorește să susțină activitatea și dezvoltarea în carieră a studenților interesați de cercetare. Călin, pentru tine ce reprezintă Junior Researcher Academy? Din punctul meu de vedere, Junior Researcher Academy Project reprezintă, de fapt, proiectul unei activități de cercetare academică adresat tuturor studenților care, în condiții de COVID-19, cu barurile și teatrele închise, cu chefuri de maximum 5 persoane și alea cu mască, cu cursuri și lucrări practice online, mai au încă chef să cerceteze, lucru care se poate încă face on-site. Deci îi așteptăm într-un mediu academic de cercetare. Cam asta cred eu că ar fi traducerea. Care sunt obiectivele principale pe care și le propune această inițiativă? Din punct de vedere administrativ, obiectivul principal este susținerea studenților, inclusiv financiar, pentru a-și dezvolta începutul unor cariere de cercetare. În plan obiectiv, o să vorbim mai târziu despre activități. Am imaginat o serie de instrumente, pornind de la formarea în diferite teme și topicuri legate de cercetare, și ajungând până la acordarea de granturi sau mini-granturi, burse de cercetare studenților. Un pic, în plan mai strategic gândind sau vorbind, obiectivul ar fi să atragem, să identificăm și să susținem acești studenți care au o pornire interioară vis-a-vis de cercetare. Am mai interacționat cu astfel de studenți, o parte dintre ei s-au implicat în proiecte de cercetare, o parte dintre ei au devenit chiar cercetători. Sunt convins că sunt mult mai mulți decât cunoaștem noi și ne dorim ca peste 5 ani sau poate peste 10 ani o parte din membrii Junior Researcher Academy să aibă cariere de cercetare, să conducă propriile proiecte de cercetare în cadrul universității sau în cadrul altor centre de cercetare cu care noi să fim în parteneriat. Călin, tu cum vezi? Da, din punctul meu de vedere, subscriu la tot ce a spus domnul prorector, dar din punctul meu de vedere, cred că este un moment bun, propice, în care să încercăm să revigorăm activitatea de cercetare a studenților care sunt dispuși la renunțări, pentru a da, de fapt, răspuns unor provocări interioare ale fiecăruia dintre ei. Eu cred că în fiecare dintre studenții noștri la medicină mocnește un cercetător, mocnește un practician. Toată problema este să găsim care este exact segmentul de studenți care se mulează pe ceea ce dorim noi să facem. Al doilea obiectiv mi se pare că ar fi cel în care noi deja putem să creionăm de pe băncile facultății niște destine pentru cei care poate nu mai au nicio speranță, mai ales în zilele de astăzi în ce trăim cu toții, și cred că nu mai au nici perspective sau poate îi ajutăm să-și redescopere anumite
anumite gânduri și vise. Și nu în ultimul rând, și cred că asta e cel mai important, ca și la copiii mici care merg să facă sporturi de echipă, cred că este familiarizarea unei tinere generații de studenți cu cerințele și exigențele unei activități de cercetare. Cam astea cred eu că sunt obiectivele principale în viziunea mea proprie. Ce va implica activitatea în cadrul Junior Researcher Academy? Mulțumim pentru întrebare. Am pregătit un pachet destul de amplu de activități sau tipuri de activități. Cum vedem noi, o să discutăm și despre aceste nivele. Am structurat activitatea pe 3 nivele care sigur vor crește și se vor dezvolta în timp. Nivelul de bază este entry level, unde orice student care e curios de ce înseamnă cercetare sau vrea să-și încerce forțele pe acest teritoriu este binevenit. La nivelul acesta, activitățile vor fi preponderent de informarea studenților, de livrare de traininguri, de formare. O să încercăm să îi formăm în topicuri, de exemplu, cum să scriu un articol științific, cum să structurez un proiect de cercetare, topicuri legate de metodologie de cercetare, cum să faci networking cu alți cercetători, ce înseamnă un ecosistem de inovare, ce înseamnă un spin-off, ce înseamnă un startup, da? Vorbim un pic de cercetare și inovare. Practic, ca să își pună bazele bazele unui sistem de cunoștințe care să-i ajute mai târziu. La următorul nivel, le-am numit noi involved level, este nivelul în care și ei deja se implică. Îi vom sprijini în continuare cu formări, cu mobilități, cu posibilitatea de a intra în laboratoare sau în centrele noastre de cercetare. Să sperăm că vom putea face și mobilități internaționale până atunci, posibilitatea de a merge în stagii în laboratoare din Europa sau din lume. Aici deja îi vom susține cu posibilitatea de a aplica la un mic proiect le-am numit noi inițiere în cercetare, care presupune documentarea temeinică pe o temă de cercetare și scrierea unui review al literaturii de un anumit tip. Da? Poate să fie meta-analiză sau poate să fie review sistematic sau un review de tip umbrella și să-l publice. Practic, scopul este tânărul cercetător să treacă prin toți pașii aferenți documentării, scrierii articolului condus de un mentor, desigur, încercării de a publica, reacția revizorilor, revizuirea articolului și așa mai departe, și participarea la conferințe. La al 3-lea nivel, pe care îl numim dedicated level, aici deja înrolăm studenții care și-au dovedit interesul și și-au descoperit pasiunea pentru cercetare. Aici deja ne așteptăm pe modelul acelor câțiva studenți pe care îi cunoaștem, modelul de succes, să participe la cercetare efectivă în echipele de cercetare din proiectele universității, din laboratoarele universității. Și îi vom sprijini cu un tip de proiect de cercetare pe care vor putea să îl scrie ei, să aplice, să câștige și să-l ducă la bun sfârșit, o mică cercetare, ceva de gen proof of concept și să și publice rezultatele. Desigur, îi vom susține pe acest parcurs cu traininguri, cu formări, cu webinarii, cu feedback, așa mai departe. Și la toate aceste activități, cum ved eu, vom adăuga ceva care să mențină ritmicitatea. Noi am spus meetup-uri. Înseamnă echipe sau nuclee de cercetare care se întâlnesc periodic și își prezintă progresul sau ideile sau experiențele. De exemplu, merg niște studenți la un concurs de inovare sau la un hackathon, peste o săptămână în meetup își prezintă experiența de acolo, ceilalți pun întrebări, primesc feedback, așa mai departe. Cineva se pregătește de o conferință, vine cu prezentarea la meetup, face un mock-up presentation, deci o prezentare în avantpremieră, cum îi spunem noi, da? Colegii dau feedback, mentorul îi dă feedback, poate să-și mai optimizeze prezentarea și așa mai departe. Deci cam genul acesta de activități le văd eu în plan concret. Aș vrea să subliniez că Junior Researcher Academy este și pentru partea medicală și farmaceutică, dar și pentru partea de știință și tehnologie. Și ce îmi doresc eu foarte mult, sper să se întâmple organic treaba asta, este ca la un moment dat să avem interdisciplinaritate între pătrunderi, între domeniile medicale și domeniile tehnologice.
Oportunități sunt din ce în ce mai multe concursuri de inovare, hackathon, se cer soluții concrete pe probleme punctuale, unde interdisciplinaritatea câteodată este condiție impusă. Trebuie să mergi cu echipă din minim 2 domenii. Avem acest profil ca universitate și mi se pare o oportunitate fantastică să-l dezvoltăm. Călin, tu cum îi vezi pe tinerii noștri cercetători în acțiune? Eu îi văd în acțiune conform foarte frumos punctat de către tine aceste etape și nivele de instruire. Dar cred că atât aș mai completa și foarte bine ai sesizat și tu în ultimele 2 fraze, este un nou prilej de interdisciplinaritate, este un nou prilej de interconexiune între indivizi, chiar cu direcții de pregătire diferite, în care cu toții avem de câștigat, în primul rând ei. Noi nu suntem altceva decât niște dirijori în tot acest proiect, pentru că nu vrem să facem altceva decât ca toată lumea să cânte aceeași partitură, adică activitatea de cercetare să fie bazată pe principii corecte și inclusiv metoda și concluziile și tot ce va ieși în urma cercetării să fie, dacă se poate, și adaptate pentru practica noastră de zi cu zi. În rest, nu am nimic de completat. Cred că răspunsul lui Peti a fost exhaustiv, deci nu, cam atât. Unde și cum se vor desfășura activitățile specifice? Am înțeles că Junior Researcher Academy dispune atât de un sediu fizic, cât și de posibilitatea susținerii ședințelor în mediul online. Da, acum în perioada asta noi am pregătit 2 sedii fizice, unul la ultimul etaj al clădirii CCAMF, la sediul de pe Gheorghe Marinescu, pentru, hai să zicem, partea de medicină și farmacie, și un sediu fizic la clădirea de pe Nicolae Iorga, undeva lângă bufetul din curte. Ar fi spații de întâlnire în care să putem face meetup-uri sau chiar să putem face mici workshop-uri, lucru pe grupuri mici și feedback într-un grup mai mare și așa mai departe. Acum vremurile sunt cum sunt și vom porni în online. Sperăm ca în cel mai scurt timp sau când situația ne permite să ne întoarcem la aceste întâlniri fizice. În online, sigur, spațiul este infinit. Vom organiza evenimentele în online sub formă de webinarii, workshop-uri, întâlniri de genul cum filmăm și această emisiune. Anul acesta planuim să organizăm un hackathon, undeva în planul cel puțin este la sfârșitul săptămânii pe care o dedicăm zilelor UMF, tot în online. Asta înseamnă că echipele se vor întâlni în spații de genul acesta online și vor aborda o anumită problemă concretă, după care va fi jurizare, premii și așa mai departe. În spațiu fizic, totuși, cercetarea tehnologică și medicală are nevoie de laboratoare. Și ideea ar fi să familiarizăm studenții cu laboratoarele, infrastructura pe care o avem pe ambele domenii, ca să zic așa, și încet, încet să le permitem accesul, întâi ca și cu o notă, sigur, de învățare, ca să vadă care sunt regulile, cum se lucrează într-un laborator, de ce anume trebuie să ții cont și așa mai departe. Și pe măsură ce vor avansa pe aceste 3 nivele ale Junior Researcher Academy, să fie membri activi ai echipelor din laboratoare. N-am nimic de completat aici, decât atâta că aș vrea să reamintesc tuturor studenților că marile descoperiri s-au petrecut în mijlocul naturii și de aceea noi vom încuraja, în condițiile în care se vor debloca aceste restricții, și probabil că ne vom și întâlni și în alte condiții, da? Suntem și noi onorați să stăm cu studenții să discutăm anumite aspecte legate de tot ce însemnează cercetarea științifică, poate să le aducem niște argumente sau contraargumente la cum văd ei cercetarea științifică și cred că nu vom fi niciodată încorsetați de un spațiu, dar există aceste spații destinate
prin grija domnului prorector și a conducerii universității, sunt foarte atractive, dar eu cred că vom depăși și acest moment și dacă vrem să cercetăm, putem să o facem oricând și oriunde, dar nu oricum. Aș adăuga pe această temă o experiență pozitivă la care am participat. Înainte de pandemie a fost organizat un eveniment, se chema Beer and Science, pe o terasă din oraș, unde practic s-au adunat într-un cadru informal aproximativ 5-6 mese pline de oameni interesați de cercetare. Era un ecran acolo montat, era un microfon și fiecare avea 5 minute să-și prezinte direcția de cercetare, ideile, s-au pus întrebări, se mai lua o pauză, mai un desert, mai un pahar de vorbă, încă o prezentare. A fost una dintre cele mai plăcute experiențe alături de studenți. Au participat și mulți studenți. De îndată ce fizic este posibil, plănuim și așa ceva. Ce ne puteți spune despre echipa care va coordona proiectul? Da, după cum spuneam, este o structură instituțională. Domnul profesor Călin Mornal este coordonatorul desemnat al acestei structuri. Alături de el îl susținem, eu ca și prorector și domnul conferențiar Mihai Vartolomei, care este secretarul academic al prorectoratului. Am atras în cadrul proiectului FDI de care ați menționat mai înainte o echipă de aproximativ 10 persoane interesate de cercetare și de relația cu studenții. Am echilibrat echipa astfel încât să vină din zonele medicină, farmacie, știință și tehnologie și asta este echipa de start. Numele cred că sunt publicate deja pe site. Sperăm ca această echipă să crească. Noi îi vedem pe aceste cadre didactice ca și mentori. Jobul lor este, cum a spus și Călin, să dirigeze orchestra, adică să medieze meetup-urile, să țină diverse workshop-uri pe diverse teme, să coordoneze temele de cercetare și așa mai departe. Deci lista este deschisă, vom vedea. Eu sper să crească organic în timp. Pe măsură ce vin studenții spre noi, ei se vor îndrepta către mentori din cadrul disciplinelor sau colectivelor de cercetare unde au un interes de cercetare și, în viziunea mea, echipa aceasta va crește organic. Pe această temă aș mai adăuga, intenționăm să invităm pe cât posibil, acum mediul online, oarecum, da, ne-a deschis oportunitatea asta, să invităm cercetători străini sau români care au plecat în străinătate și și-au dezvoltat o carieră de cercetare. E important ca studenții noștri să aibă o imagine globală asupra ecosistemelor de cercetare internațională. Vor fi, sigur, cu statut de membri invitați. Vom crește în timp. O singură precizare vreau să fac. Domnul prorector, mă rog, mi-a pomenit și mie numele. Să știți că această echipă este o echipă de start, dar ea este deschisă tuturor. S-ar putea ca peste un an de zile să faceți o emisiune numai ca să prezentăm echipa. Eu așa mi-aș dori. Deci nu semnează că este o castă închisă în care nu poți să pătrunzi și în care tu, dacă ai inclinații înspre zona de cercetare și ai și studenții dispuși și disponibili să facă acest lucru, să-ți fie porțile închise. Dimpotrivă, noi vom încerca atât cât ne pricepem și poate ne ajutați și dumneavoastră și mass media în acest sens să promovăm acest proiect, pentru că, încă o dată, repet, reprezintă altceva decât ce au avut studenții până acum și poate că asta o să le spunem noi la mesajele de final. Dar legat de echipă, repet, echipa este asta acum, dar asta nu semnează că la viitorul meci nu vom juca cu alți titulari. Noi îi așteptăm cu drag. Absolut de acord. Cercetarea se bazează pe deschidere, comunicare, mai nou interdisciplinaritate și pe rețele. Care vor fi traiectoriile pe care le vor aborda nucleele de cercetare? Ne putem aștepta ca acestea să fie dintre cele mai variate? Ați menționat deja interdisciplinaritatea.
Da, sper să fie dintre cele mai variate. Deocamdată nu am făcut o listă cu teme sau direcții de cercetare. Așteptăm să vedem interesul studenților, interesul mentorilor care vor sta în spatele studenților și eu cred că se vor contura în mod organic direcțiile de cercetare, în mod natural. Trebuie să ținem cont de istoricul pe care fiecare îl are, de infrastructura fizică unde este necesar pe care o avem și în cadrul webinarilor și a workshop-urilor o să discutăm despre asta. Va trebui să ținem cont și de, trendurile internaționale și de oportunitățile de finanțare pe viitor. Totdeauna este un joc între ce știu și ce îmi doresc să fac și ce e, să zic așa, la modă și ce practic se finanțează de către diverse organisme naționale sau internaționale. Din experiența pe care am avut-o în cadrul proiectelor de cercetare, întotdeauna am găsit până la urmă o cale de mijloc ca să potrivim cele două cerințe. Interdisciplinaritatea, da, aș menționa în acest context că finanțările la nivel european încep să se încline de la cercetarea fundamentală strict pe câte un domeniu către inovare, care înseamnă conlucrarea a 2 sau 3 domenii pentru a rezolva o problemă concretă. Provocări societale se numesc în limbajul de specialitate al proiectelor. Sigur că va exista în continuare cercetare fundamentală pentru că inovațiile se bazează pe ce descoperim la cercetarea fundamentală, dar va trebui să jucăm cel puțin jumătate din eforturile noastre să meargă în zona asta de inovare. Și aici interdisciplinaritatea este fundamentală. Deci da, eu mă aștept la o diversitate cât mai mare și se vor cristaliza, cred eu, nuclee de cercetare în funcție de aceste condiții. Concluzionând, ca și un om care nu are o pregătire expresă, așa cum o ai tu și te invidiez pentru asta, de aceea îmi permit să te rog ca la răspunsurile pur tehnice să răspunzi mai mult tu, pentru că eu sunt chirurg. În schimb, exact cum zicea domnișoara, foarte interesant termenul care era în întrebare, era traiectorii. Îmi place că ați spus traiectorii, pentru că noi aici nu avem o tematică. Noi nu știm încă ce vom cerceta. Și tocmai asta e frumusețea, că așteptăm să vină fiecare dintre cei care doresc să se implice cu o idee. Bine, mă gândesc aici că acea idee e prelucrată și cuantificată din punct de vedere a valorii științifice. Da? Deci nu orice zăpăcit o să vină aici și o să zic că, domnule, eu vreau să redescoper, nu știu, habar n-am, nu știu, spuneți-mi ceva, roata, da? Noi o să-i explicăm, domnule, roți deja există chiar de mai multe feluri, dar ne interesează foarte mult care e viziunea ta despre roată și atunci putem discuta despre acest lucru. Repet, exemplul este banal, pur scolastic și încă o dată spun, noi nu avem o tematică, foarte bine a spus Peti, ne bazăm pe interdisciplinaritate, ne bazăm pe posibilitatea de a aduce înspre UMFST și poate și spre viitorul spital universitar noțiuni care să poată să fie aplicate și aici ne bazăm pe sclipirile noastre inginerești, pe sclipirile noastre medicale și poate pe, hai să zicem, tinerețea și spiritul de inovație a studenților noștri, care să știți că oricând pot fi, să devină ei mentori. Eu chiar îmi doresc asta. Cum pot studenții interesați să devină membri ai Junior Researcher Academy? Există atribute speciale pe care le căutați într-un viitor membru sau, mai bine spus, viitor cercetător? Din punct de vedere administrativ, să zic, să devină membri înseamnă să se înscrie la entry level, cum ar veni la nivelul cel mai jos. Asta e foarte simplu, am publicat pe site, se trimite pe e-mail o solicitare, noi le răspundem, practic luăm în evidență studentul și de acolo încolo va primi comunicările interne ale Junior Researcher Academy, invitații la evenimente, webinarii, workshop-uri, training-uri și așa mai departe. Mai târziu, promovarea de la un nivel la altul înseamnă scrisoare de intenție, înseamnă interviu, înseamnă să își explice puțin dorința de a se orienta spre cercetare și cum anume vede
următorii pași spre viitor. Vis-a-vis de atribute, o să revin la ideea pe care am spus-o în introducere. Oricine e binevenit la entry level, dar eu sper să găsim și să putem susține, să identificăm și să putem susține cât mai mulți studenți care au o pornire lăuntrică spre cercetare. Cam asta am văzut vorbind cu cercetători care s-au dedicat aceste cariere, vorbind cu studenți care încet, încet au ajuns pe linia de cercetare. E de dorit ca ei să aibă o pornire lăuntrică. Oricare ar fi ea, poate fi o curiozitate, poate fi o ambiție, poate fi de orice natură, dar trebuie să aibă o pornire lăuntrică. Nu ne dorim un instrument sau un cadru instituțional în care să-i forțăm sau, să-i direcționăm noi pe o anumită direcție. Ne bazăm pe energia lor interioară. Noi vom încerca să susținem această energie, să-i ajutăm să o canalizeze și să o fructifice. De aceea am denumit nivelele entry, involved și ultimul este dedicated. Deci, practic, nu poți să ajungi să fii dedicat unei direcții dacă nu simți, un foc interior pe direcția asta. Sper că v-am răspuns la întrebare. Călin, tu cum vezi? Din punctul meu de vedere, vreau ca această prezentare care ai umanizat-o totuși, dar tot tehnică pare, să nu îi sperie pe studenții noștri. Adică să nu aibă impresia că, zicea acolo conferențiarul ăla că scrisoare de intenție, iară trebuie să scriu ceva. Zicea că acolo trebuie să mă duc și să... Nu. Ei să rețină un singur lucru la întrebarea asta. Să vină. Și o să vadă ei cum e. Da? Nu e nicio problemă. Eu îi rog să vină și dacă nu le place, nu-i nimeni legat de glie, poate să plece. Poate să revină dacă dorește. Nu e o problemă. Dacă stă și mai rumegă și zice că totuși el simte o chemare sau un feeling față de zona asta. Deci, încă o dată vă spun, foarte frumos v-au fost prezentate aici care sunt nivelele de pregătire și cam cum le-am gândit noi din punct de vedere organizatoric și ca strategie. Dar asta nu însemnează că deja studentul trebuie să se gândească, păi stai că după ce am intrat în entry level, după aia trebuie să, oare mai ajung acolo? Atunci de ce să mai pierd timp? Nu, nimeni nu pierde timp deloc. Prima dată vă așteptăm să veniți. Și după aceea o să vedeți voi că e ca în căsnicie. Primii 5 ani sunt mai grei, după care te obișnuiești. Da? Haideți cu toată încrederea. Asta trebuie să faceți. Cred și eu că denumirea acestor nivele este una ingenioasă, pentru că skill-urile care se pot deprinde din primul nivel, dacă cineva dorește să intre în această academie, ca să spunem așa, pot fi chiar skill-uri necesare unui viitor profesionist ai lumii științifice, ca să spunem așa, iar ultimul nivel, denumindu-se dedicated, este secretul promovării, și anume dedicarea, așa cum mi-ați spus dumneavoastră. Se poate observa cu ușurință faptul că acest proiect ambițios își propune să ofere toate facilitățile necesare dezvoltării unui viitor cercetător, începând cu accesul la infrastructura de cercetare a universității, până la acces la stagiile internaționale și chiar și granturi de cercetare. În ceea ce privește acest ultim aspect, și anume granturile, cât de laborios este procesul obținerii acestuia și ducerea la bun sfârșit din prisma unui student? Acum, eu vin cu experiență de cam 10 ani în management de proiecte. Înainte de a îndeplini rolul de prorector, am condus departamentul de proiecte. Nu o să vă mint, proiectele sunt laborioase, dar venim cu mecanisme de susținere. Adică nu o să cerem niciodată unui student: hai, te rog, fă un proiect și să vedem cât de bine îl faci. Întâi le arătăm, îi învățăm, îi ghidăm, facem niște proiecte de probă, le dăm feedback, după care ei vor putea să depună. Am gândit, tocmai ca să îi obișnuim treptat cu lumea asta a proiectelor, am gândit cele 2 tipuri de proiecte. În primul an e fără proiecte. Acolo doar
workshop-uri, webinarii, seminarii, training-uri, ca să acumuleze cunoștințe și să-și dezvolte niște abilități. În al doilea an am gândit un proiect care este super simplu, ca să zic așa, și de aplicat și pe urmă de implementat, sigur, e vorba de a te documenta pe o temă științifică și a scrie un review, o să învățăm cum să o facă, este un nivel de pornire. Al doilea proiect e deja, cum să zic, la o scară mini, un proiect real și acolo o să încercăm să îi ajutăm să treacă prin toate etapele, de a scrie proiectul, de a și îl autoevalua, practic. Mai ajustezi un pic la proiect după autoevaluare. Pe urmă îl depui, primești feedback. Să presupunem că îl câștigi. Ai niște pași de implementare, ți-ai planificat o anumită serie de activități, le implementezi una câte una. O să învățăm să gestioneze un buget, un mic buget o să aibă, dar totuși vor avea câteva categorii. Îi vom învăța să prezinte rezultate. Întotdeauna, mai târziu în cariera lor de cercetător, e foarte important să știe să alinieze obiectivele unui proiect cu activitățile pe care le planifică și cu rezultatele previzionate. Finanțatorul, la un moment dat, va cere această aliniere și va cere dovada rezultatelor. Până când ajung acolo, vor învăța toate aceste lucruri. E laborios, dar mi se pare un avantaj fantastic dacă faci asta ca și student, înainte de a termina facultatea. La următorul nivel, care practic e doctoratul, noi vedem dedicated level ca o trambulină către un doctorat de succes. Sper să prezinte un avantaj, dacă odată au trecut prin toți acești pași. Mesajul, probabil că o să mă completeze Călin aici, din nou am fost tehnic. Mesajul este de susținere, nu vrem să vă speriem, da? O să vedeți, dacă simțiți acel foc lăuntric pentru cercetare, nu o să vă sperie faptul că trebuie scrise niște hârtii. Practic, ideile voastre vin formate și puse într-un anumit cadru, în cadrul unui proiect. Călin, îndulcește-o, te rog. Hai că îndulcesc, așa îndulcesc că acum vreo 10 ani aveam o vecină care era foarte mândră că fiica ei face voluntariat la SMUR. Și eu am zis, doamnă, a face voluntariat e un lucru extraordinar, inclusiv la SMUR, dar în general, în schimb, să nu uitați că voluntarul niciodată nu este responsabilizat de nimic. Deci nu poți responsabiliza un voluntar. Prin urmare, studenții care se adresează acestui segment pe care noi acum ne pregătim să îl lansăm, trebuie să știe că ei nu vor veni aici să fie certați, puși la punct. E adevărat că și ei trebuie să ne răspundă nouă cam cu aceeași monedă. Adică dacă noi avem niște așteptări, eu prefer să trăiesc în iluzii decât în deziluzii. Deci aș vrea să ne iluzioneze, să ne placă ce vedem și ce găsim la ei. Dar, încă o dată repet, nu cred că studenții trebuie să privească inclusiv la această emisiune ca la o emisiune care promovează 1 minut și 6 minute te îndepărtează. Dimpotrivă, ei trebuie să știe un singur lucru, că toți suntem deschiși să îi primim între noi, să îi învățăm ceea ce știm, să fie și să participe la manifestări în care oameni absolut dedicated, deja dedicated, îi vor ajuta și pe ei să devină dedicated level, da? Și încă o dată vă spun, cred că scopul nostru nici nu este să creăm mulți dedicated level, pentru că nu vor ajunge premiile Nobel pentru ceea ce o să iasă din Junior Researcher Academy. Dar noi vrem să creionăm niște viitori profesioniști care, indiferent ce domeniu vor îmbrățișa în viața lor, în practica lor viitoare, vor putea fi și indivizi care să facă o activitate de cercetare științifică corectă și poate să și rămână ei viitorul pentru altă generație ca să-i ajute și pe alții
să îi învețe ceea ce noi ne vom strădui să învățăm pe aceste prime generații. Cam așa văd eu lucrurile. Fiind și eu studentă în cadrul Facultății de Medicină, personal pot spune că această inițiativă aduce o nouă lumină asupra posibilităților unui student. Celor care până acum puteau părea intangibile la prima vedere, prind contur palpabil. Cum vedeți evoluția proiectului Junior Researcher Academy? Da, bună întrebare. O să o creionez într-un cadru un pic mai strategic, la nivel de prorectorat, așa se vede. Cercetarea înseamnă o piramidă, să zicem așa. În vârf avem Principal Investigator, PI, este un termen care e uzitat în domeniu. Acei cercetători care își câștigă și își conduc propriile proiecte de cercetare, dezvoltă propriile direcții de cercetare și adună nuclee în jurul lor. Undeva la baza piramidei ar fi studenții și Junior Researcher Academy se vrea un mecanism care să le ofere cât mai mult sprijin și să le ofere o structură organizată de a ajunge de la baza piramidei la vârful piramidei. Deci evoluția o văd, sigur, acum noi începem cu cele 3 nivele. Deocamdată o să începem cu primul nivel, pe urmă să sperăm că se umple încet al doilea și al treilea nivel, de unde, repet, după cum spuneam, sperăm să existe un mecanism de trambulină care să catapulteze aceste cariere incipiente către școala doctorală. De la doctorat se trece la postdoctorat și de la postdoctorat le urăm mult succes să ajungă în vârful piramidei și să aibă propriile lor echipe și cariere de cercetare. În timp, după ce se dezvoltă, crește și se stabilizează, mă aștept să fie un motor care în mod constant să atragă și să pregătească studenții, cei care își doresc să meargă pe direcția cercetării, să aibă un start bun în această piramidă. Călin? Da, cred că dacă tot ai luat modelul ăsta geometric cu piramidele, cred că o să merg și eu atunci în zona asta. Eu cred că cel mai fericit aș fi dacă aș ajunge la baza piramidei, adică să răstoarne studenții de la baza piramidei în timp, pentru că întrebarea era punctuală despre evoluția GRA în viitor. Cred că mi-ar place să se răstoarne piramida și toți acești PI de care spunea Patty, la final să ajungă în baza piramidei și toate vârfurile să fie din practic studenți sau foști studenți, pentru că timpul va trece peste fiecare dintre, inclusiv dintre dumneavoastră, domnișoară, nu veți rămâne mereu studentă, da? Și în viitor să ajungeți ca voi să fiți oameni care influențează măcar destine și cercetarea științifică în universitate. Dar din punct de vedere al evoluției, vă spun sincer, astăzi este greu să faci o premoniție sau să spui cam care este perspectiva. Bine, noi ne bazăm întotdeauna pe așa zisele metode obiective în tot ceea ce însemnează previziune. Dar să știți că, din păcate, inclusiv acest COVID-19 ne-a stricat la mulți previziunile. Noi, cred că în momentul ăsta, cel puțin eu personal, nici nu mă gândesc care va fi evoluția Junior Researcher Academy în timp. Cred că întâi vreau să demarez și pentru asta insist și iarăși spun și iarăși spun. Hai să-i dăm drumul și după aceea vedem noi cum o merge. Dar eu zic că va merge bine. Totul cum îi dăm drumul. Un început prost nu înseamnă neapărat un final prost, dar pentru un început prost și un final prost, pentru asta într-adevăr suntem noi cei responsabili care am implementat acest proiect. Asta trebuie să ne o asumăm. Ca și dirijorii, nu? Dacă sună prost, nu e ok. Da. Sperăm să fie un început bun. Va fi ok. Și vedem cu finalul. Există o perioadă de înscriere sau este valabilă pe toată perioada studenției a oricărui student interesat? Noi am gândit-o să avem perioade de înscriere la începutul fiecărui an. Deci lunile octombrie-noiembrie vor fi perioade de, să zicem, recrutare. Da? Și pe urmă, în funcție de cum evoluează
activitatea și proiectele studenților, o să ajustăm perioadele de promovare de la un nivel la altul ca ei să aibă timp să-și încheie stagiul, ca să zic așa, anterior. Dar partea de recrutare, de înrolare, să zicem, în Junior Researcher Academy va fi în lunile octombrie-noiembrie a fiecărui an. Și este deschis pentru orice an de studiu? Da, este deschis pentru orice an de studiu. Sigur, o carieră cap-coadă, având în vedere că sunt 3 nivele și cumva sunt intercondiționate unul de celălalt, ar fi, știu, din anul 1 în anul 3, din anul 2 în anul 5. Aici nu excludem STU, am gândit-o așa, chiar și la programele unde sunt 3 ani de licență și 2 de master. Dacă cineva e în mijlocul traseului, după ce își termină licența, în momentul în care e înscris la master, va relua din punctul din care era în momentul terminării licenței. Deci undeva vedem un parcurs complet de, să zicem, 3 ani, din anul 1 în anul 3-4, din anul 2 în anul 5-6 la medicină, ceva de genul acesta. Este deschis pentru oricine, deci dacă cineva acum este în ultimul an de studii, e curios și vrea să participe la evenimente, sigur îl primim cu mare drag. În final, doriți să transmiteți un mesaj celor care ne urmăresc? Da, o să folosesc un mic truc din clasele de yoga. Închideți-vă ochii, duceți-vă atenția în interior și căutați acolo un foc mic pe care îl găsiți, care spune: sunt curios, vreau să descoper, vreau să văd ce alții nu au văzut. Și dacă l-ați găsit, luați-l în palme și haideți cu el la noi. Noi o să vă ajutăm să-l alimentăm și vedem ce iese. Vă așteptăm. Călin? Eu v-aș ruga, după ce ați făcut acest exercițiu de yoga, să deschideți ochii, să vă uitați la această emisiune, să luați de ea ceea ce vă convine și ceea ce nu vă convine, să știți că noi am fost de vină, că nu v-a convenit. Dar un singur lucru să știți, că suntem atât de deschiși și de primitori, chiar vom fi gazde bune pentru cei care ne vor deschide ușa. Să știți că nu-i neapărat să fie în fiecare an cel puțin un Einstein sau dar dacă l-am găsit, să știți că ne-am bucurat. Cred că în acest UMF există și altceva în afară de ceea ce știți cu toții că există. Adică eu cred că încă există înclinație spre aspectele științifice. Studenții, chiar dacă lumea are impresia că online nu se face nimic, se face atât cât se poate, dar se face și bine că se face. În schimb, cred că cercetarea, în primul rând, exact cum spunea Patty, vă va da răspunsuri la acel foc lăuntric, dacă îl aveți. Și dacă nu-l aveți, repet, poate îl descoperiți. Hai să vedem. Domnilor doctori, vă mulțumim încă o dată pentru prezența în emisiune și că ați acceptat invitația noastră și sperăm că Junior Researcher Academy nu doar să-și atingă scopurile, ci să le și depășească. Mulțumim frumos pentru invitație. Mulțumim și așteptăm o nouă invitație să vedem încotro mergem. Eu vă înaintez deja invitația pentru la anul, dacă totul merge bine, să vedem cum au evoluat lucrurile. Celor care ne urmăresc, le mulțumim pentru atenție. Îi invităm așadar și noi, la rândul nostru, pe cei interesați să consulte metodologia de înscriere în cadrul Junior Researcher Academy pe site-ul universității. La revedere! Vă dorim o seară plăcută!